Hristos a înviat și bună ziua! Sunt Părintele Florin Marin, preot paroc în această localitate din anul 1991. Venind din peste Prut, din Târgu Neamț, am venit încoace cu o inimă curată, pură, purificată, pentru a face ceva frumos pentru credincioșii din această localitate. Și zic eu că am reușit să fac ceva frumos prin reconstruirea monumentului istoric, bisericii de zid care se află și prin porțile Sfintei Cloponițe și multe alte lucruri frumoase bisericești, aducând tot deodată cu mine proiectele frumoase, spirituale, credincioșii totodată să se simtă bine într-o biserică frumoasă și luminată. Din anul 92 până în 2017, fiind preot, așa era pe vremea aceea, când am venit încoace în 91, mitropolia noastră nu era reactivată, mitropolia Basarabia. Și am venit încoace la mitropolia Moldovei. În 2017, juridic și canonic, cu creștinii activi ai parohiei, am aderat la unica biserică canonică care este Mitropolia Basarabia. Zicând că am aderat cu credincioșii activi care vorbesc românește, care simt românește și care laudă pe Dumnezeu în limba română. Toate bune și frumoase, până în 2018, luna a treia, pe data de 6 martie, când un grup de filoroși, împreună cu actualul primar al Derineului, Vasile Revencu, pe vremea aceea, fiind dată afară din Federația Sportivă de Rugby a Republicii Moldova, fiind președinte, și trimis încoace la Derineu, de conducere ce din vremea aceea, la rugămintea episcopului Dungheni Petru Mustiață, fiind credincios la mănăstirea filorusă din Țigănești, l-au trimis încoace să spargă biserica și totodată să o ocupe. Ne-am trezit într-o zi cu ușa ruptă de la biserică de lemn, ca niște criminali, niște vandali, și-au vandalizat biserica în cărdășie cu poliția de pe vremea aceea și cu ministrul de pe vremea aceea la comanda puterii politice. Și credincioșii noștri au fost scoși în biserică odată cu mine. Din 2018 până încoace, iată, ei au adus un popă care a fost dublu hirotonit fiind preot la mitropolia noastră a Basarabiei, pentru niște păcate a fost oprit cateresit din altul Petru să fie preot. În timpul ăsta, timp de 6 ani de zile, noi, cu credincioșii, n-am mai avut acces în biserică. Nici morții, nici vie. În 2004, guvernul Tarnev, condus de Voronin, au dat toate monumentele istorice în colaborare Mitropoliei Moldovei. Ne-am trezit într-o zi, Mitropolia Basarabiei s-a trezit într-o zi fără nicio biserică, mănăstire, sediu sau altceva. În 2019, guvernul Sandu, prin doamna ministru Onofrei Liliana, fiind ministrul Învățământului și Culturii, au transmis biserica noastră, comunității noastre și mitropolii pe 50 de ani de zile în concesiune, cu dreptul de a sluji, de a înfrumuseța, de a curăța biserica, de a chema oamenii la credință, la moralitate, la adevăr și la o împăcare oarecare. Am încercat să preluăm biserica cu prin organele de stat, am încercat. Și ne-am bucurat o zi de biserică, fiindcă ieri câțiva răi, pușcăriași, care sunt pe lângă primar, care le decomandă, duși fură, duși sparge, dă foc,
că am avut și în parcare aici roțile tăiate la mașină. Și mergând cu filmarea la poliție, nu l-au cunoscut. Le-am dat în limba română mură în gură. Nu l-au cunoscut pe acest individ care a tăiat roțile de la mașină. Și ieri au venit și au făcut, exact ce au făcut în 2018, au spart biserica din nou și au ocupat-o. Cum vedeți rezolvarea problemei? Rezolvarea problemei o văd în felul următor. Ei să-și ia geanta să plece, comunitatea ne aparține, biserica ne aparține, bunurile ne aparțin și credincioșii care sunt în biserică să vină înapoi în slujbă, la slujbă, eu îi primesc, îi iert pe toți. Pe toți îi iert, nu greșesc ei cât pot ierta eu. Care este viziunea comunității asupra acestei situații? Lumea trăiește într-o frică foarte mare. Într-o frică foarte mare și plâng. Care este cel mai mare beneficiu pentru dumneavoastră că ați făcut această hotărâre de a trece la Mitropolia Basarabiei? Adică beneficiul este sufletesc. Nu avem prin noastre ceva, cum zic ei, că primim bani, că avem salarii, că avem ceva. Nu. Noi suntem preoții adevărului. Suntem preoții lui Dumnezeu. Nu căutăm comori pe pământ. Nu căutăm bogăție. Vrem să facem ceva bine pentru credincioși și chiar dacă am fost prigonit timp de 6 ani de zile, am reușit să mai construiesc o biserică. Așa mică, dar plină de căldură și plină de desfințenie și plină de bunătate. Că fiindcă oamenii buni vin încoace, credincioșii vin încoace. Care ar trebui să fie pașii unui preot paroh de a trece la Mitropolia Basarabiei? Pașii trebuie să fie în felul următor, cu credincioși activi, să le spună adevărul că biserica promoscovită este biserică criminală, care duce oamenii la ură, aduce oamenii la blasfemie, aduc oamenii la să se urască unul pe altul. Noi nu avem nimic cu biserica rusă. Noi iubim pe toți. Pe toți îi iubim. Dar preotul, un preot adevărat, trebuie să revină la biserica mamă. Că așa cum am spus, la vreme de apoi, când vom pleca din viața aceasta, fiecare vom pleca lângă neamul nostru. Și trebuie să slujim neamului nostru. Care sunt așteptările dumneavoastră în legătură cu această nouă etapă a slujirii? În afară de Maica Domnului și Dumnezeu, nu mai am nicio așteptare de la nimeni. Sunt dezamăgit 99% de toți demnitarii pe care i-am cunoscut și care n-au vrut să mă ajute până în prezent cu nimica. Știind problema mea de la vlădică până la opingă. Ce sfat le dați preoților care sunt la jumătate de drum de a face aceeași acțiune ca și biserica din comun? Să fie curajoși ca mine, să fie puternici, că fiindcă prin răbdare, prin înțelepciune, prin hărnicie, prin dărnicie, vom avea cunună sfântă dumnezeiască.